Multe cămine de bătrâni din tot Bucureștiul și cu toate acestea primărița Clotilde Armand nu spune absolut nimic. Colega mea Cristina Antoni este la primăria sectorului 1 și vine cu mai multe informații de acolo. Te ascultăm, Cristina. Bun găsit! Cele mai mari probleme sunt aici, în sectorul 1 al capitalei, pentru că aici vorbim și despre cele mai multe azile de bătrâni închise, pentru că nu respectau toate condițiile de funcționare. Ne referim aici la 11 azile din cele 44, cât sunt în total la nivel de capitală după ultima centralizare. Însă, în tot acest timp, iată, primărița Clotilde Armand nu spune absolut nimic, deși, atenție, vorbim despre centre care aparțin cumva de primăria sectorului 1 și spuneam că s-au făcut foarte multe verificări și au fost descoperite nereguli. Foarte important, au fost descoperiți gândaci, insecte, însă aceasta nu este singura problemă. Vorbim și despre aerul condiționat, un singur aer condiționat pe tot holul și imaginați-vă cum era în acele centre, mai ales acum când sunt aceste călduri insuportabile, însă vorbim și despre multe alte probleme pe care le-au constatat inspectorii. Dacă vorbim despre camere, vorbim